Neluța bunicuța spune povești și poezii pentru copii, mămici, tătici și bunici. Audiție plăcută! Căsuța greierului de Nina Poșan. În grădina unei case își duceau veacul o familie de greieri. În fiecare seară, când apunea soarele, își pregăteau instrumentele și cântau ore în șir. Ca de obicei, nu aveau casă. Într-o zi însă, unul dintre greierași a venit târând după el ceva ce strălucea minunat în soare. El îl rugă pe tatăl greier: "Tată, te rog să mă ajuți să înălțăm o căsuță cât de mică și să o acoperim cu folia pe care am adus-o." S-au apucat toți patru, că mai avea un frățior mai mic, și au ridicat o casă de care se mândreau cu toții, chiar și vecina furnică, care le-a dat o mână de ajutor. Dar, după puțin timp, se simțeau atât de obosiți că nu le mai ardea de cântat. Într-o zi, furnicuța cea vrednică, văzând că vecinii ei nu mai cântă, s-a dus la ei acasă să vadă despre ce este vorba. Furnicuța, care este și vrednică și deșteaptă, s-a gândit că starea asta o au de când și-au construit căsuța lor, cea frumoasă, de care erau atât de mândri. S-a gândit: să fie oare epuizați de la muncă? Dar trecuse ceva timp de când își făcuseră căsuța. Îl strigă pe greierele tată: "Ce faceți? De ce nu mai ieșiți seara să cântați?" "Suntem atât de obosiți și lipsiți de vlagă." "Nu fi de la minunăția asta de acoperiș, vecine? Prea trândăviți toți patru. Nu că ați fi voi foarte vrenici, dar voi cântați seară de seară și acum vă simt lipsa." N-a stat mult de vorbă și s-a suit pe casă. Acolo, ce să vezi, folia era de la medicamentele bunicului, ce locuia în casa cu grădină și uitase o bulină roșie ce se topise în soare. A întrebat copilul greiere: "Ai luat-o de la gunoi?" Răspunse cel mic: "Am luat-o din grădină." "Atunci, mare greșeală a făcut bunicul de a lăsat-o vraiște în loc să o pună în pubela de gunoi." Au scos folia de pe acoperiș, au aruncat-o la gunoi și au pus câteva trestioare. O singură noapte a trecut și deja greierii aveau alt chef de viață. Au început de nou să cânte, furnicuța să lucreze, ascultându-și cu drag vecinii.